Bună, guys! Bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi o să fac primul meu video Lego Brawl Stars. Așa că vreau să vi-l prezint pe Leon. Este un brawler legendar din jocul Brawl Stars. Am zis să reproduc din Lego acest caracter care este în jocul numit Brawl Stars. Așa că sper că o să vă placă acest episod. Să nu uitați, dați like, subscribe. Dacă nu găsiți niște pantaloni mici de culoare albastră, care sunt foarte rari, puteți să folosiți niște piese albastre pe post de picioare, așa că haideți să începem tutorialul. Pantaloni scurți de culoare albastră de la setul Lego Harry Potter, coliba lui Hagrid, minifigurină Hermione. Și v-am zis că dacă nu aveți acești pantaloni, puteți folosi orice pantaloni mici de culoare neagră și nu ar fi nici o problemă dacă ați folosi niște pantaloni de culoare albastră, doar că închisă. Torsoul să fie de orice culoare verde. Acest torso se găsește în setul Lego Ninjago sezonul 9, Castelul Prințesei. O piesă 1x1 de culoare albastră, lucioasă, pe post de proiectilul al lui Leon, adică, mai bine zis în română, șurikenele lui Leon. O piesă ca aceasta, care se găsește în majoritatea seturilor. Să vedeți mai de îndeaproape cum arată această piesă. De preferabil ar fi de culoare neagră și de culoare verde. Următoarea piesă este o piesă 2x2 de culoare galbenă, care se pune tocmai aici. Două piese Lego așa. Două piese albastre pe care o să le puneți în partea stângă și în partea dreaptă a glugii lui Leon. 1x1. Piesă 1x1 de culoare maro deschis, care să-i puneți pe post de față aici. Acestea sunt piesele de care aveți nevoie să-i faceți coada lui Leon. Puneți-i pe în spatele lui Leon. Salut tuturor, acesta a fost și episodul. Sper că v-a plăcut, să nu uitați, dați like, subscribe, să arătați și prietenilor, comentați
La revedere!